Melodia e tare, în mijloc de hotare, face crime mondiale, da, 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 da. Și ceacă polițaiul, a dat cu tramvaiul, să ne zică ce-i cu bazul, da, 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 da. Elodia vrea să fie gagică să am și pe cioacă să-l iau. Elodia vrea să fie gagică să am și pe cioacă să-l iau. Adă finanțator Diaconescu să vă facem și noi acum restul, că și la darustare ar vrea să plece cu Elodia. Adu finanțator Diaconescu să vă facem și noi acum restul, că și la darustare ar vrea să-l plece cu Elodia. Elodia vrea să fie gagică sau și pe cioacă să-l iau. Elodia vrea să fie gagică sau și pe cioacă să-l iau. Adu finanțator Diaconescu să vă facem și noi acum restul, că și la darustare ar vrea să plece cu Elodia.